Ne-am oprit pentru a ajuta un alt ghid care a rămas în pană. Se pare că nu mai merge schimbătorul și a venit un mare specialist aici să-l ajute, respectiv șoferul nostru. Deci dacă rămâneți vreodată în pană și nu merge schimbătorul și aveți o șurubelniță, se rezolvă destul de rapid. Cred că este primul model de Toyota